Vrei să economisești bani, dar nu știi cum? Salut! Eu sunt Bogdan, sunt pasionat de optimizare, de la obiceiuri zilnice până la biohacking. Iar astăzi îți voi prezenta 10 metode pe care eu le-am folosit pentru a economisi mai mulți bani. Prima metodă. Mașina. Poate cheltuiala cea mai mare pe care nimeni nu o ia în considerare este deținerea unei mașini. Și acum vine întrebarea, cum adică, să nu am mașină? Eu în urmă cu aproape 3 ani, după un curs al lui Laurent, mi-am vândut mașina. De ce? Pentru că la momentul respectiv mă costa aproximativ 600 de lei pe lună, aici incluzând benzina, asigurare, impozit și alte cheltuieli. Asta înseamnă peste 7000 de lei anual și era vorba de o mașină cu costuri foarte mici de întreținere. În urma acestui calcul am făcut o comparație. Dacă aș fi mers la serviciu zilnic cu taxiul, 7 km dus întors, închiriat mașină de 2 ori pe an pentru a merge Oradea-Suceava, plus câteva deplasări lunare cu taxiul în oraș, la final de an ieșeam cu puțin peste 4000 de lei, adică economiseam 3000 de lei anual. Deci, în cazul meu, mașina era o nevoie? Clar nu. Atenție! Nu zic că ar trebui să vinzi mașina, doar analizează costurile folosind calculatorul din descriere. Pentru că majoritatea nu avem nevoie de mașină, doar o folosim pe post de statut. A doua, televizorul. Nu știu dacă știți, dar așa cum am vorbit în video despre citit, conform statisticilor, pierdem la televizor în medie 5 ore pe zi, asta înseamnă 40 de zile pe an și majoritatea avem 2-3 televizoare. Pe lângă timpul pierdut, banii dați pe televizor, plătim lunar abonament la cablu și consumăm energie electrică. Asta înseamnă câteva sute de lei anual. Eu am renunțat la abonamentul TV acum câțiva ani și sunt bine, chiar am cu mai mulți bani. Cum spune Jim Rohn, oamenii săraci au televizoare mari, oamenii bogați au biblioteci mari. Aceasta nu este o coincidență. 3. Abonamentul la telefon. Încă mai văd persoane în jurul meu care au abonamente la telefonul mobil de 10 de euro, când, pe cartelă cu 5 euro, ai mai mult decât poți consuma. Renunță la abonament și treci pe cartelă. Eu, pe lângă abonamentul TV, am renunțat și la abonamentul de internet, având în vedere că opțiunea de pe cartelă îmi oferă lunar 50-100 de GB de internet. 4. Minimalismul. Minimalismul este un concept care poate fi aplicat în diferite forme, unde stilul este redus la lucruri esențiale. Concept care te poate ajuta să economisești bani. Eu mi-am făcut inventarul în dulap și am hotărât să păstrez 70 de articole din cele aproximativ 200 pe care le aveam. Și, aici e partea importantă, de fiecare dată când vreau să-mi cumpăr un articol nou, trebuie să renunț la altul pe care l-am deja. Și asta mă ajută să-mi dau seama dacă chiar am nevoie de acel lucru și dacă sunt dispus să renunț la ceva în schimbul altui lucru. Ideea este să-ți păstrezi același număr total de articole. 5. Bugetarea cheltuielilor. Monitorizarea cheltuielilor și împărțirea venitului pe diferite categorii poate fi una dintre cele mai bune decizii pe care le poți lua din punct de vedere financiar. Pentru că, dacă îmi aloc 10% din ceea ce câștig pentru plăceri, și aici mă refer la ieșit în oraș, restaurant, obiecte vestimentare, etc., atunci o să mă încadrez în acei bani, iar dacă luna aceasta am avut un venit mai mic, nu am să cheltui aceiași bani ca luna trecută, pentru că bugetul este fix. Am făcut un video foarte bun doar pe tema aceasta, ai link în descriere. 6. Lista de cumpărături. Dacă te duci la cumpărături fără listă, 100% vei cădea în capcana strategiilor de marketing din magazine și vei ieși cu mai multe cumpărături decât te așteptai. Pentru că se investește foarte mulți bani în studii și în strategii pentru a crește consumul și se pare că au succes. Lista este singura soluție de a sta focusat pe ce ai nevoie, e ca și un obiectiv, dacă nu l-ai setat, vei ajunge unde vor ceilalți și nu unde vrei tu. 7. Cardurile de credit. Nu folosi cardul de credit, mai ales pentru lucruri de care nu ai nevoie. Cumpără doar dacă ai buget pentru acel lucru, dacă nu, amână până aduni banii necesari. Am vorbit mai multe la bugetare. 8. Mănâncă sănătos. Deși zahărul și produse cu conținut mare de zahăr au devenit o normalitate, multe studii arată că dependența de zahăr este mai mare decât marca lui Escobar. Găsești mai multe informații despre dependența de zahăr în cărțile doctorului Mark Hyman. Cred că ai auzit de replica asta. Așa mi-e poftă de ceva dulce, asta înseamnă că sunt dependent de zahăr. Poate ți se pare exagerat, dar asta duce la câteva sute de lei lunar. Un exemplu. În 2017 am cheltuit 1100 de lei pe chestii mărunte, o prăjitură, o ciocolată, etc. Cu toate că nu prea mâncam zahăr nici acum câțiva ani. Poate nu pare mult, dar sunt sigur că în general se cheltuie mult mai mulți bani pe a-și mânca ceva dulce. 9. Creșterea venitului și stilul de viață.
Avem tendința ca atunci când ne creștem venitul să creștem și stilul de viață. O mașină mai scumpă, haine mai scumpe, vacanțe mai scumpe, ca să se vadă. În schimb, dacă îți vei păstra stilul de viață, vei putea ajunge la siguranța financiară de care vorbeam în alt video. 10. Setează-ți obiective. Obiectivele sunt ca un GPS. Dacă nu le ai, nu știi unde ești și unde vrei să ajungi. Setează-ți un obiectiv lunar de economisire, de exemplu 10%, și acceptă să trăiești cu 90% din ceea ce câștigi. Nu cred că te va afecta foarte tare. Pentru asta te recomand cartea Cel mai bogat om din Babilon, îți las link în descriere. Așa cum tot Jim Rohn spunea în cartea 7 strategii pentru obținerea bogăției și fericirii, oamenii săraci își cheltuie banii și economisesc ceea ce rămâne. Oamenii bogați își economisesc banii și cheltuiesc ceea ce rămâne. Este vorba de aceeași sumă de bani, dar de o filozofie diferită. Iar dacă tragi linie, vei vedea că după un an vei economisi câteva mii de lei. Deci, îți recomand să alegi 2-3 metode din acestea și să le pui în practică începând de acum. Cam asta a fost. Mulțumesc că m-ai urmărit și dacă ți-a plăcut, nu uita să dai subscribe.